Și cum am intrat, am zis, da, îmi place expoziția. Sigur, tema nudului, nu-i niciun bani, tema nudului, dar în schimb îmi place povestea asta aici, jocul ăsta. E foarte interesant, uite ce coerent e, ce bogat, provocator. Și cine mai are obiceiul ăsta, ăsta în obicei de la indie? Și tot de măsoare, tot fel de... Nu știu cine e expozant, tu sau expozanta, care face nuduri, dar îmi place camionul ăsta descărcat de la fabrica de țesători. Și uite ce interesant, pretenția de mi-a plăcut din prima așa de la distanță, de aproape, n-aș zice că un pic e important, aici intră totuși într-un registru mers de asamblaj, instalaționism, nu știu ce, și așa acolo, mai departe la emoție. Aici nu mai duci la emoție. Știi și să citezi mai departe gândul ce vrei să îți spună prin treaba.
în vineri la căminoare, dacă îmi fac eu o expoziție. Nu știu de ce. Aici la căminoare îmi place să mă joc cu spațiu. Și îmi place să-mi spun povești. Și la un moment dat mi-a trecut așa prin cap. Zic, domnule, cred că aș face mult să l-ai tot aici. Știi, am 40 de pânze mari. Și ce n-a de taină aș vedea aici. Și, bineînțeles, aș face un... cu pânzele mari. Chiar am câteva frumos. Și anul trecut am făcut câteva frumos. Anul ăsta... și anul viitor nu o să mai lucrez. Și cred că aș face... Poate mai multe expoziții. Sunt multe, sunt aproape vreo 2000 de lucrări pe seria asta. Acum văd că au eliminat de sus becurile. Găsesc galeria asta un pic intimă, m-am obișnuit de o să fac aici, în altă parte o cunosc. Știi, multe mă gândesc, băi frate, dar ce-am mai încărcat-o? Și acum, ultima dată, dar ce-am încărcat-o?